Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în leu. Să vedem despre ce este vorba pentru voi în mod dedicat. Luna a debutat cu eclipsa de soare din balanță, care a fost deopotrivă și luna nouă în balanță. Iar pentru voi, acest aspect astral s-a produs în zona comunicării, a intelectului, pe casa a treia, unde regăsim vecinii, frații, familia extinsă, cursurile, călătorile de scurtă durată, tot ceea ce ține de limbaj, comunicare. O eclipsă, desigur că vine cu foarte multă forță în manifestare. Arhetipul balanței vorbește despre relațiile conștiente unul la unul, despre uniune și unitate. Așa se face că s-ar putea să vă fi venit, sau dacă nu va veni deja vreo idee strălucită, să vă vină, pentru că efectul eclipsei se resimte până la un an de zile, în tot ceea ce ține de cele enumerate anterior. Comunicare nouă, cursuri noi, călătorii noi, delegații, tot soiul de discuții sau planuri care vizează în mod deosebit familia extinsă, apropierea de frați sau rezolvarea legăturilor cu aceștia, rezolvarea relațiilor, explorarea relațiilor. Pot fi oameni noi care să vă intre acum în viață, extinderea relațiilor, îmbunătățirea relațiilor. Pentru voi va fi foarte important în anul ce urmează să vă dați seama către ce vreți să vă îndreptați la nivel de studiu. Călătorii, fie că este vorba despre cursuri sau despre dezvoltare personală. Pentru că există potențialul să faceți noi alianțe. Această eclipsă a fost în conjuncție cu nodul sud karmic. Fie să folosiți toată experiența voastră de până acum, tot ce ați acumulat voi ca informație, ca și cunoaștere de viață și să începeți să o fructificați. Fie puteți începe niște cursuri, puteți să scrieți o carte, puteți să vă faceți tot soiul de planuri care să fie foarte productive, pentru că vă veți găsi foarte ușor parteneriatele necesare, potrivite pentru voi. Planuri de afaceri mai pot fi aici vizate și pot fi și foarte prospere de altfel. Apoi, pe 9 Jupiter intră în perioada de retrogradare în semnul Gemenilor. Pentru voi acest aspect se întâmplă în zona viitorului, a grupurilor de oameni din care faceți parte, a anturajului, a planurilor și a țelurilor voastre. Este o zonă unde putem vedea și faima și recunoștința celor din jurul nostru, recompensele muncii noastre. Gemenii sunt semnul intelectului. Sunt cei care se regăsesc de drept în zona casei a treia, unde voi ați avut eclipsa. Iar Jupiter este arhetipul care mărește, care ne ajută să ne dezvoltăm mai mult. În perioada de retrogradare, uite că vă vin idei sau veți fi foarte analitici, foarte profunzi și introspecți când vine vorba despre viitorul vostru, pentru că s-ar putea să nu vă fie foarte clar către ce vă îndreptați. Să aveți un moment de confuzie, de rătăcire, să spunem, către ce mă îndrept, ce fac cu viața mea, ce vreau să studiez, sau să fie nevoie cumva să vă reevaluați planurile de viitor, pentru că acolo unde v-ați pus voi energia și ați turat motorul la maxim, direcția respectivă nu pare să fie foarte profitabilă sau foarte benefică pentru dezvoltarea voastră. Poate fi vorba despre un soi de alienare socială, un soi de retragere socială, poate fi vorba despre niște prieteni, niște grupuri de oameni pe care înainte le admirați, acum să vă dați seama că lucrurile nu sunt chiar așa de admirat când vine vorba despre relațiile cu aceștia. Este o perioadă foarte bună să reevaluați, să vedeți cum gândiți. Poate fi descărcarea unor informații din mentalul colectiv de tip strălucitor, genial, sau poate fi vorba despre o analiză, despre autocunoaștere, să știți. Pentru că atunci când s-a produs eclipsa, în opoziție a fost nodul nord în Berbec, pe casa a noua, casă pe care o guvernează Jupiter. Chestiuni legale, studii aprofundate, călătorii pe distanțe lungi, relocarea din țară, străinătatea sau mentorii. Ce fac eu cu viața mea, care este sistemul meu de credințe și de valori? Nu știu în ce să mai cred, mă simt pierdut și bulversat și am nevoie de sens și de direcție. Parcă am muncit o viață și nu știu către ce să mă îndrept. Lumină se poate face de îndată ce Pluto își reia mersul direct în Capricorn pentru voi în casa a șasea a locului de muncă, zona care ne vorbește despre rutină, despre sănătate,
despre animalele de companie, dar și despre persoanele care ne pot apărea în viață ca mentori, ca maestri și ne pot ghida. Capricornul este semnul seriozității, al administratorului, al responsabilității și al maturității. Iar Pluto aici a transformat de-a lungul anilor, încă din 2008 încoace, zona aceasta a locului de muncă, poate ați urcat foarte mult în cariera voastră, ați tot schimbat locuri de muncă și ați acumulat diverse experiențe de viață pe care acum le puteți întrebuința pentru că aveți o gamă largă de aptitudini pe care le puteți folosi. Mai stă puțin aici, după care intră în casa a 7-a în Vărsător, unde va trebui să fiți foarte flexibili și să vă adaptați la noutățile din piață. Un moment foarte bun dacă vreți să vă găsiți un nou loc de muncă, să o faceți, să vă căutați, pentru că veți avea susținere, dar va conta foarte, foarte mult inițiativa și dorința voastră de a face aceste lucruri, pentru că acestea se vor regăsi atunci când vom avea luna plină din Berbec, de această dată pe casa a noua pe care Jupiter o guvernează. Având în vedere că pe zona viitorului Jupiter este în retrogradare și vine cu acea idee confuză, cu acea ambiguitate în care poate vă regăsiți în acest moment, luna plină vă ajută să trageți o concluzie către ce vă îndreptați, cine sunteți, cine vreți să fiți, este ca un fel de redefinire. Și să știți că se poate resimți ca un fel de presiune asupra voastră, pe care sigur că o puneți de altfel voi înșivă. Mercur își schimbă și el semnul în această lună, și începe tranzitul prin Scorpion în zona casei a 4-a, care ne dă indicii despre spațiul locativ, familie, părinți, despre proprietăți și despre casa în care locuiți, sigur că da, despre trecut. Fiind un semn foarte profund, Scorpionul se regenerează. Se pot regenera aici niște lucruri, se pot transforma aici niște lucruri, mai ales dacă, spre exemplu, ați lucrat de acasă până acum sau ați fost foarte retrași în această perioadă, foarte izolați social. De acum înainte puteți face pași în afara casei, în exteriorul vostru, pentru că eclipsa s-a produs pe zona care are legătură cu exteriorul. Să ne conectăm, să discutăm, să vorbim cu alți oameni, să începem să ne construim relații sau să punem bazele unor lucruri noi în conformitate cu secolul în care trăim. Mercur fiind planeta intelectului, aici în casa 4-a, vă poate aduce foarte multă profunzime sau vă poate face să vă retrageți puțin din contextul social, așa cum am menționat anterior, pentru că veți fi foarte profunzi și s-ar putea din când în când să vi se pară tot ceea ce vă înconjoară foarte superficial și lipsit de sens. Tot aici este și Venus, este ca și când de o perioadă încoace vă place foarte mult să fiți acasă, voi cu familia, cu neamul vostru, poate cu ai voștri copii, dar uite că a venit timpul să ieșiți din casă, să deveniți mai activi în perioada ce urmează, pentru că tranzitele vă sugerează aceste lucruri. Sigur că aveți liberul arbitru la îndemână să-l folosiți așa cum considerați voi mai bine. Venus apoi își schimbă și ea semnul și intră în casa a 5-a, în Săgetător. Vă veți simți mai bine, mai entuziasmați, mai degajați și mai bucuroși un pic de viață, vă vine așa cheful să faceți niște lucruri noi, să studiați mai mult, să călătoriți mai mult, poate. Pot fi reglaje de conturi la nivel de relații karmice, care implică și străinătatea. Venus aici în casa 5-a aduce în discuție și copiii care s-ar putea să vrea să călătorească sau să se extindă, să treacă la o altă etapă. Copiii voștri cresc, devin mai inteligenți, mai înțelepți sau poate voi acum vă desprindeți cumva de sub aripa egregorului părintesc sau a trecutului vostru. Este un pas important care vă ajută să vă deslipiți de un trecut care nu vă mai este benefic. Tot această casă înseamnă relațiile de iubire, din care acum puteți concluziona ceva. Puteți trage niște concluzii foarte înțelepte, pentru că relațiile și modalitatea în care ați iubit sau v-ați iubit cu cineva vă aduce foarte multă înțelepciune. Sunt foarte multe lecții în această direcție și prin relațiile cu ceilalți voi vă puteți dezvolta, voi vă puteți cunoaște mai bine, puteți ajunge la eu-ul vostru autentic, să vă completați, să fiți compleți, puternici,
să știți cine sunteți, care este eu vostru autentic și în ce următoare relație puteți intra acum. Soarele va intra și el în Scorpion spre sfârșit de lună, pe 23, tot în casa a patra, unde vă veți simți voi foarte puternici sau unde va fi această nevoie să regenerați ceva, să faceți curățenie. Poate pentru unii dintre voi este dor de acasă și faceți călătorii în țara natală, sau poate fi vorba despre o schimbare totală. Vă vin idei să redecorați casa, sau poate fi vorba despre faptul că vreți o schimbare. Nu mai suportați pereții casei voastre și aveți nevoie de activitate în exterior pentru a vă putea energiza, pentru a vă putea încărca cu energie. Sigur că energia vine prin proiecte, prin bucuria vieții voastre, pe care indicat este să o recâștigați, să vă găsiți hobby-uri, bucurii, ceva ce vă face cu adevărat plăcere, pentru că asta vă alimentează cu energie. În concluzie, este o lună foarte bună pentru a face echipă cu cineva, pentru a vă regăsi lângă oamenii potriviți, alături de care să începeți proiecte noi, alături de care să începeți cursuri sau să schimbați, să faceți schimb de informații, mai bine zis, pentru experiența voastră de viață. Va fi foarte important ce alegeți, dacă echipa sau individualitatea, dacă veți avea foarte multă voință și determinare sau rămâneți pe o linie a inerției, pentru că veți avea claritate mentală sau semne de pretutindeni, indicatoare pe drumul vieții voastre. Decizia va aparține doar vouă. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Începuturi. 5 și 3. Acolo unde s-a produs eclipsa, pe casa a treia, în zona relațiilor cu frații, cu surorile, comunitatea din care faceți parte, cartierul, zona de pe lângă casă, ceea ce faceți voi în mod normal, în mod recurent, în activitatea voastră zilnică. Iar casa 5 este cea a copiilor, casa bucuriei vieții, casa unde noi suntem imaturi, poate. Săgetătorul mai și fuge de responsabilități. Vă va ajuta Pluto din Capricorn să vă asumați un rol, indiferent despre ce rol vorbim aici, dar vine cu începuturi. Și aici acest desen reprezintă o lebădă care sigur că înseamnă o altă etapă din viața ta, mai matură, mai frumoasă, mai benefică pentru tine. Și soarele, numărul 23, casa a doua, să ai grijă puțin la sănătatea ta, te poți redefini de la remodelare corporală până la modalitatea prin care vezi tu sau te gândești tu la viața ta și din nou ideea despre studiu, despre drumuri pe care le puteți face, schimbări, oameni noi, apar în viața voastră oameni noi sau pot reapărea în viața voastră oameni cu care v-ați conectat acum ceva ani sau oameni care au avut un impact major în viața voastră pentru a încheia, pentru a concluziona niște idei, niște etape care v-au marcat, care au fost cu o profundă însemnătate pentru voi. Infinitul și potențial nelimitat, numărul 43, casa și din nou eclipsa. Eclipsa este foarte importantă. Este un fel de schimbare de direcție pentru voi, să știți, și tocmai de aceea luna plină se produce pe casa credințelor, pentru că în cazul vostru se trage un mare semnal de alarmă. Este necesar să ieșiți dintr-o buclă, dintr-o roată, dintr-un tipar foarte repetitiv, să fiți foarte atenți la gândurile voastre, pentru că este ca și când ați persista în același loc, în aceeași idee. Voi puteți face un pas înainte, vă puteți redefini, puteți avea parte de un alt viitor mai bun, doar că nu vedeți. Schimbarea vine de la voi. Schimbarea vine de la voi pentru a fi potențial nelimitat, nu infinit, căci infinit înseamnă într-un mod finit. Și avem și numărul 7, este geniul din voi care iese la suprafață în această lună și modalitatea prin care s-ar putea unii dintre voi să vă găsiți un alt loc de muncă mult mai stabil, mult mai benefic, mult mai serios, mai clar, care vă ajută și la nivel de dezvoltare profesională. Poate fi vorba și despre sănătate, despre drumuri, sau poate sunteți foarte sedentari și aveți nevoie de natură, de multă mișcare.
Să vedem ce ne spune și tarotul. 9 de bâte, turnul, împăratul și steaua. Se închid capitole importante în viețile voastre. Sigur că voi trebuie să conștientizați aceste lucruri. Altminteri, ceea ce dezvălui eu aici este doar o perspectivă și un potențial. Este o lună pentru vindecat răni puternice, răni care v-au făcut foarte mult rău și pentru a accepta ceva. Este o dezrădăcinare, este o mutare, este o schimbare la 180 de grade, este o întrerupere, poate fi o surpriză, ceva foarte neașteptat care să vă schimbe viața. Unora dintre voi vă pot veni foarte multe oportunități de promovare. Este vorba de asemenea și despre casa voastră. S-ar putea să fie nevoie să faceți niște reparații pentru că sunteți sub un termen limită sau ceva în casa voastră care a tot fost stricat și ați reparat din când în când, trebuie schimbat, trebuie înlocuit permanent. Planuri noi de viitor, acolo unde Jupiter se va regăsi o perioadă bună de timp în retrogradare pe casa 11-a, se vor întâmpla lucruri. Redefinirea viitorului, viitorul vostru capătă alt sens, lucrurile iau o altă turnură neașteptată în viața voastră. Poate fi vorba despre un șef sau despre o autoritate sau despre evenimente foarte benefice care implică autorități sau chestiuni legislative, sau poate fi vorba pur și simplu despre voi care reușiți în această lună, pentru că soarele este guvernatorul vostru, să accesați foarte puternic casa a 5-a, așa cum am spus, fie ai voștri copii să aibă niște performanțe desăvârșite în această lună, fie voi să vă redefiniți. Poate apărea cineva nou în viața voastră sau poate fi vorba despre acea încheiere, acea finalitate, acel moment în care faceți click pentru că sunteți foarte răniți, foarte jos și acela este momentul din care începeți acum să vă ridicați și să vă resetați viețile, practic. Totul are legătură cu modalitatea în care voi gândiți și credința voastră de viață, ideologia, dogma, tot ceea ce credeți voi despre viață. Cei care sunteți în relații deja formate, este o lună în care lucrurile se pot echilibra, în care se poate îndepărta orgoliul, în care puteți ajunge să lucrați ca o echipă, căci acea eclipsă înseamnă echipă, unitate înseamnă orientare sau dislocare. Pot fi frângeri de relații, pot fi frângeri de idei, pot fi separări sau poate fi vorba despre evitarea separărilor, despre maturitate, despre a nu ne mai purta ca niște copii câteodată, pentru că în fiecare dintre noi este un copil. Pentru cei care sunteți separați, ați avut parte de o ruptură ca de un cataclism. Ideea este că energia vă spune să încetați, să vă mai sabotați, pentru că aveți potențial nelimitat să întâlniți pe cineva sau să vă regenerați. Trebuie să vă extrageți voi de acolo, de unde tot voi v-ați plasat prin propria voastră credință în suferință, pentru că aveți parte de un viitor foarte bun. Aveți aici niște începuturi. Spânzuratul clarifică 9 de bâte. Ați rămas blocați. Este în jurul vostru pick-up-ul și în fiecare zi puneți aceeași placă. Schimbarea percepției vă va ajuta foarte mult să faceți un pas înainte. Vești la nivel financiar, regenerare la nivel financiar, niște idei foarte bune de extindere. Vă este teamă să vă asumați niște lucruri când vine vorba despre viața voastră. Unora dintre voi gândurile v-au dat bătaie foarte multă de cap în perioada ce a trecut. Stresul, aveți grijă la stres, la cortizol, pentru că, mai ales dacă sunteți doamne, sunteți în energie masculină. Asta înseamnă că secretați foarte mulți hormoni masculini și s-ar putea să existe niște dereglaje aici. Fiți atente la acestea. Iar pentru alții dintre voi înseamnă iau această hotărâre să înlături din viața mea stresul și anxietatea. Primiți și ajutor în această direcție.
să faceți aceste lucruri, să ieșiți din casă, să vă distrați, să vă simțiți mai bine și să opriți placa pe care tot voi o puneți în fiecare zi. Uite, judecata și steaua. Jupiter vă ajută acum să reevaluați tot ceea ce ați crezut voi despre această viață că este, să acceptați ceea ce nu puteți schimba și să mergeți mai departe bucurându-vă de ceea ce aveți, pentru că vă așteaptă vremuri bune. Sigur că depinde de voi. Este un plus și un minus în toate. Acesta poate fi Mercur în Scorpion, în casa a patra, unde văd doar negru în fața ochilor, vin acasă doar să dorm și nici atunci nu mă pot odihni. M-am încărcat de griji și de probleme, dar pe care le pot și elimina din viața mea cu la fel de multă ușurință. Poate sunt ceva provocări la nivel financiar sau ori de câte ori începeți câte un lucru, câte un proiect, cumva lucrurile se prăbușesc pe drum, acțiunea voastră se prăbușește pe drum, se întrerupe din cauze pe care nu le puteți controla, din cauze independente de voi și veți vedea că începând cu această lună se pot regla lucrurile pentru ca voi să aveți un program mai lejer în primul rând și în al doilea rând pentru ca voi să puteți reveni la o stare de liniște de unde să puteți gândi limpede ce vreți să faceți, dar de unde să vă puteți și reface planul de viață. Poate fi o revenire a cuiva în viața voastră care v-a stresat maxim și va conta fix ceea ce faceți voi în această direcție și în acest sens, pentru că drumul vostru este înainte. Înainte. Cum abordați voi viața? Și vă va ajuta Pluto în acest moment, cu mersul direct în Capricorn prin casa 6, să abordați lucrurile mai matur. Aici avem reduceri. Se reduce stresul, poate ați avut parte de reduceri la nivel financiar, o perioadă, nici voi n-ați înțeles ce s-a întâmplat, în care nu v-a mers bine. Se întâmplă ciclic, există niște curve din acestea financiare, voi ați fost pe minus o perioadă și vă puteți regenera începând cu această eclipsă și cu această perioadă. Uite, v-au stresat cheltuielile casei, unde voi sunteți șeful, unde voi trebuie să administrați toate aceste lucruri. Sau poate relația de la locul de muncă cu un șef, sau dacă sunteți antreprenori cu oamenii care au pretenții de la voi și cumva se reglează aceste lucruri începând cu luna octombrie sau cel puțin luna aceasta. Vă eliberați de stres financiar sau pur și simplu nu vă mai pasă sau nu mai dați o valoare atât de intensă zonei financiare și shopping. Să fiți atenți la cheltuieli, nu este neapărat o lună foarte bună pentru cheltuieli sau să vă planificați cheltuielile mai organizat, mai matur în perioada ce urmează. Vreți să faceți niște investiții, poate unii dintre voi, investiții care pot întoarce beneficii, investiții care vă pot ajuta în viitorul vostru, dar trebuie să reconsiderați puțin. Asta îmi spune mie luna octombrie pentru voi, să vă reconsiderați planul de viață și de cheltuieli și de investiții. Pentru unii dintre voi și cariera. Pentru că au apărut aici niște blocaje, pentru că nu sunteți pe drumul cel bun. Unii dintre voi nu sunteți, nu vă atingeți, nu sunteți acolo lângă sensul vieții voastre. Uite, trebuie să treceți peste o înfrângere, peste ceea ce vă stresează pe voi. Voi aveți aici o amplificare a unor lucruri mici și mărunte, pentru că puteți avea parte de liniște, dar cumva alegeți furtuna asta. Luna. La luna nouă se produc schimbări. Atunci în doi, și doiul în sine înseamnă în esență unitate, orientare, aveți oportunitatea să o luați de la început, să vă orientați către altceva, puteți primi ajutor din partea comunității, din partea familiei, dar și din partea unor oameni cu care vă conectați în locurile în care mergeți voi în mod recurent, zilnic, să spunem. Puteți să vă conectați cu cineva, să vorbiți cu cineva, să vă vină tot soiul de idei. Sau pot apărea schimbări la nivel de relație de iubire, la nivel de carieră, la nivel de sănătate. Dacă nu dormiți noaptea și aveți insomnii. Și iubirea.
o nouă relație de iubire. Sau dacă ați iubit foarte mult pe cineva și ați suferit acolo cu turnul, separarea respectivă, este momentul să vă îndepărtați. Pentru că altminteri, cu Pluto pe casa a 6-a, puteți ajunge să somatizați boli cronice, tot soiul de cauze emoționale care să se traducă în corpul fizic și ulterior va trebui să reparați sănătatea. Să aveți grijă la sănătatea voastră. Pentru voi aici este un început în iubire sau un început care vă face foarte mult bine și vă veți simți ca într-un anume moment în care voi ați avut parte de glorie. Lucrurile v-au mers toate foarte bine. Să vedem ce ne spun și talismanele. Foarte multă tristețe. Nu vedeți lucrurile bune. Voi nu vedeți diamantele de pietre, să știți. Voi v-ați pierdut strălucirea doar pentru că, uite, v-ați retras, ați intrat într-o bulă, în carapacea voastră proprie, mai ales dacă sunt printre voi oameni care au accente puternice pe semnul racului. Ați rămas prinși într-o idee foarte fixă și aveți oportunitatea acum să vă deslegați de ceva care nu vă mai face bine. Pentru că totul este ciclic și frunzele cad din copac, rănesc solul pentru că alte frunze să apară. Acel ciclu puternic de 9 ani se închide pentru voi și începe altul nou, anul 2015, anul 2006. Ambii sunt foarte importanți pentru voi, dar și anul 2008 la nivel financiar și profesional, pentru că se poate vindeca ceva, începe să înflorească ceva sau nu are loc aici ceva bun să intre în viața voastră, pentru că voi blocați cu gândul, sunteți pesimiști și nici nu vedeți cum și pe unde. Uite că avem aici un talisman care spune că tu ești minunat și poți și că oamenii din jurul tău te văd așa. Trebuie doar să te vezi și tu și să te liniștești și tu. Relația dintre o mamă și copilul său, relația cu casa părintească și să identificați unde din casa părintească ați căpătat voi rănile acestea care nu vă dau pace nici în ziua de astăzi ca adult. Tu ești constanta mea, constant aici, fie este ceva în legătură cu mama sau cu ai voștri părinți, pot fi, fie este o diferență între frați care s-a făcut și atunci voi ați intrat în mentalitatea asta de victimă și trebuie depășită, înțeleasă, iertată, noroc și o șansă fabuloasă. Pentru voi se deschide un nou ciclu de 9 ani, foarte bun, foarte benefic, pentru care aveți sprijin, unde vă poate merge foarte bine. Aveți ceva de învățat de aici, uite, de la copil la adult. Studii în plus, carieră mai bună, loc de muncă mai bun, dar este vorba și despre cât timp investiți voi în voi. Trebuie să investiți timp în voi. Aici avem înalta preoteasă și nu este vorba doar despre intuiție și justiția, ci să înțelegeți ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, cine ce a făcut și ce ați făcut și voi. Pentru că atunci când ne cunoaștem foarte bine pe noi înșine, sferim mai puțin. Justiția. Se rezolvă niște lucruri cu autoritățile sau se rezolvă niște treburi foarte karmice. Foarte, foarte karmice. Axa aceasta, balanță berbec, este axă război-pace. Alegerea vă aparține pentru că altminteri și următoarea perioadă veți trage după voi aceeași energie de care nu mai aveți nevoie. Aptitudini noi, cursuri noi, contracte noi de muncă și posibilitatea să vă refaceți planul de viață, posibilitatea să manifestați un alt viitor mai bun, care va aduce mai multă bucurie, o mutare, o schimbare de domiciliu sau de țară, sau pur și simplu o schimbare de viață. Mulțumesc tare mult! Să aveți o lună octombrie minunată, vă mulțumesc, să ne auzim cu bine. Pa, pa!